Salutare, oameni buni! Astăzi vă voi prezenta cum voi încerca eu să termin noaptea a doua din acest joc minunat. Dacă mai doriți episoade de genul acesta, spargeți acel buton de like, abonați-vă. O abonare m-ar ajuta foarte mult, pentru că eu de-abia m-am apucat de YouTube și începătorii trebuie să aibă și unele avantaje. Și ce mai tot facem aici, vorbăraie? Hai să începem. Ora 12, noaptea a doua. Cu cât avansez mai mult în nopți, nebunia din jocul ăsta crește mai mult. Ce zice Fongal să pricep? Să știi, dacă lasă să vorbească așa pe el. No, goodbye! Hopa, o dispărut și Cica. Cica găinușa, Cica găinușa. Mă uit așa, să văd dacă e cineva. Apăsăm de câteva ori pe nasul Frei să se audă. Dacă nu auziți, vă dau să nu mai tare să auziți. În fine, nu prea funcționează chestia asta. Trebuie să-l găsim rapid pe Bonnie. Am închis ușa pentru că cine știe unde mai este acest animatron obraznic rău. Să vedem, poate e la mine. Nu e la ușă la mine. Hai să mă uit aici în Sfântul Closet. Nu e nimic, nici în West Hall. Vreau unde e Bonnie ăsta. Freddy, nu te uita. Perfect, no. Acum când mai totul e bine. Să mai verific o dată. Totul e bine, numai că eu nu mai dau de Bonnie. Tot ce știu că Bonnie apare la ușa asta cu care tot fac eu flash. Doar aia știu. Hopa, unde ăla-i? Totuși țiu ușa închisă, că poate mi-apare aici în ea și nu-mi dau seama și poate o să fiu rip. Și eu nu vreau să fiu rip. Nu am să mă uit foarte... Voi încerca de aici să nu mă uit foarte mult pe cameră, pentru că mai am doar 60 și ceva de baterie. Și vreau să-mi o economisesc așa, pentru baterie, pentru noapte. Hopa, se aud pași! Se aud pași! Nitălai, că venit! Bonnie, ai venit în costum frumos de ăla de animatron? Hai să vedem. Mă așteptam că să fie acolo. Că dar nu degeaba să pași. Oh, mamă, ce repede! Sper de unde s-o mai dus. Bine. Nici aici nu e. Tot nu-l văd, poate aici. Frate, dar Bonnie ăsta pur și simplu face prank-uri cu mine. Unde e? Veți ții ușa închisă până aflu unde e. Opa, Nitălai. Stai să verific acum unde este Cica. Cred că este pe aici. Da, uitați-o chiar acolo. Se vedem Foxy.
De-abia și-o ridicat puțin perdeaua. Deci cam ar trebui să am grijă că de Cica mă speriu, nu știu de ce, dar așa parcă nu-mi place aspectul la Cica, așa mi-e frică de ea, nu știu de ce. Probabil din cauza la ciocul și soaca aia. Hopa, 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 Penelope. Stai să vedem unde este Bonnie. Da, e aici. S-ar putea să dispară Bonnie și să apară aici la ușă. Să-ți puțin. Este în sub closet, deci totul e bine. Cica, ce faci acolo? Deschide buterii de face și dați cum faci. Ops. Dacă se aude Cica că face acolo toată șmecheria de sunet. Stai. Oh, no. Închide ușa. Să vedem. Bucătărie. Opa, nu, e aici. Bonnie e acolo. Acum pășește Cica. Aud cum pășește. A dispărut și o găsim aici. Bă, nu o găsim. Uite, tot acolo o găsesc, dar tot mi-este frică. Stai să văd unde este buclucașul Bonnie. Că Bonnie de obicei este buclucaș, așa să zicem. Uitați, un scene. Uitați, vedeți unde este local pizzeria. Ăla e un rare scene. Eu am să dau sonorul foarte încet, am să las videoclipul, am să mă uit, dacă lipsesc, să știți că eu nu mă uit. Am să plec. Pa, pa! O să închid videoclipul cu merge ambele. Am revenit. La ce oră am ajuns? În fine, acesta a fost episodul. Am încercat și eu să trec noaptea a doua din nou. V-aș ruga să dați un like, un subscribe și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!